Poezie. Așa e treaba astăzi. Tăți vreau content proaspăt. Răbdarea e prostă și vremea nervosă. Ei se uită coso, noi zburăm în cosmos. Ar vrea să nu poți tu, te fac în monstru. Stăruia-te ca nebunul mii de zile, mii de nopți, nu da nici cum tu nu poți să le sipă plac la toți. Nu mă știu a râde și a bate ciuf. Ăsta e stilul lor. Pentru ei, enorm. Dar sunt și oameni buni, adevărați români. Întotdeauna adecvați, indiferent dacă sărași sau bogați. Acei o au în lontru puterea cea e mare. Fete mai frumoasă, băieții îs Schumacher. Crește ca pădrojde, bratoaua noastră tare.